găsit tuturor! Vrei să știi cum poți evita dezamăgirea în dragoste? Cunoscând natura semnelor zodiacale, vei putea cunoaște gradul de potrivire între două persoane. Amintește-ți că compatibilitatea nu înseamnă similaritate. De obicei, opusul este adevărat. Opusurile se atrag cel mai mult. Personajele similare se pot distruge reciproc, în timp ce opușii se completează reciproc și susțin lipsurile partenerilor. Un personaj dur are uneori nevoie de cineva care să-i înmoaie puțin abordarea, în timp ce o persoană timidă, pe de altă parte, poate avea nevoie de cineva care să acționeze ca un stimul. Astăzi o să vă dezvălui compatibilitatea dintre Leu și Scorpion. Nu trebuie să fiți supărați, am luat două zodii la întâmplare. Dacă sunteți interesați, vor urma și altele. Dacă Leul și Scorpionul se îndrăgostesc unul de celălalt, cu siguranță nu se vor plânge de plictiseală. Vor petrece timpul împreună într-un mod extrem de interesant. Nu vor putea să se sature unul de celălalt și vor apărea idei noi una după alta. Începutul cunoașterii acestor doi este cu siguranță uimitor. Problema este că Leul și Scorpionul își doresc foarte des lucruri foarte diferite. Acest lucru poate fi interesant la început, dar poate deveni obositor în timp. Ce fel de partener este Leul? Natura aprinsă a Leului înseamnă că nu se grăbește să se căsătorească. Leul preferă mult mai mult să se concentreze pe experiența plăcerii, călătoria, viața de noapte și întâlnirea cu oameni fascinanți. Leul își amână căsătoria și întemeierea unei familii. El vrea mai întâi să se bucure de viață. Excepția poate fi atunci când întâlnește pe cineva cu adevărat uimitor, cu care vrea să-și petreacă viața imediat. Într-un astfel de caz, el nu va întârzia să stea în fața altarului. Leul este foarte amoros din fire. Îl poți fermeca cu ușurință, mai ales dacă aude o grămadă de complimente la adresa sa. Pe de altă parte, tot ce aveți nevoie este o ușoară eroare în cunoașterea Leului și el se retrage deja. Nu vrea să obosească în relație, așa că toate dificultățile îl sperie. El nu se comportă ca mândrul rege al junglei, ci mai degrabă ca o gazelă care scapă de la un prădător. Ce fel de partener este Scorpionul? De asemenea, îndrăgostit, Scorpionul nu acceptă compromisuri, ori iubește din toată inima sau urăște sincer. Nu s-ar implica cu cineva pentru care nu ar avea o afecțiune sinceră și profundă. Iubirea este unul dintre cele mai importante lucruri din viață pentru Scorpion, așa că iubește fără memorie și nimic nu poate sta în calea realizării dorințelor inimii sale. Nu există un al doilea semn al zodiacului care să prețuiască iubirea la fel de mult ca și Scorpionul. Ea este la fel de necesară pentru el ca aerul și apa. Scorpionul nu poate trăi fără să fie aproape de o altă ființă umană, așa că încearcă din greu să-și găsească sufletul pereche. Se poate dovedi chiar a fi destul de intruziv în căutarea sa. Dacă din întâmplare sentimentele sale sunt neîmpărtășite, el nu va căuta pe altcineva, ci va încerca să facă ca obiectul sentimentelor sale să se îndrăgostească de el. Per total, legătura dintre Leu și Scorpion pare destul de incitantă. Amândoi își înțeleg dorințele. Leul are nevoie de adorație și lingușire constantă, în timp ce Scorpionul are nevoie de respect și pasiune. Din fericire, își pot da reciproc toate acestea, oferindu-le relației lor o mulțime de puncte forte. Există multă energie în relația dintre Leu și Scorpion. Din acest motiv, ei sunt capabili să ducă mari conflicte cu ceilalți, susținându-se reciproc în această luptă.
Sunt motivați și în același timp orientați spre obiective. Deci, atunci când se confruntă cu orice criză, se vor mobiliza rapid și vor depăși adversitățile. Din păcate, un efect secundar este că la cât de ușor le este să se ocupe de problemele vieții, le este dificil să se înțeleagă reciproc la un nivel mai profund. Scorpionul și leul își îndreaptă atenția mai degrabă spre exterior, către lume și succese, uitând adesea că poartă cele mai importante lucruri în inimile lor. Scorpionul este un semn de apă, deci are o personalitate destul de schimbătoare. Leul, pe de altă parte, este un semn de foc, independent și dispus să preia controlul asupra celorlalți. Efectul nu este dificil de prezis. Amândoi vor încerca să preia relația. În plus, au o abordare complet diferită a acestei probleme. S-ar putea să descoperiți că atât Scorpionul cât și Leul au argumente solide pentru a-și susține opiniile. În acest caz, va fi foarte dificil să se ajungă la un acord. Amândoi vor face totul pentru a câștiga. Femeia Leu și bărbatul Scorpion formează un cuplu pasional și foarte posesiv. Este combinația perfectă pentru o noapte, o aventură care va rămâne o amintire plăcută. În ceea ce privește relația de durată, pronosticul nu este favorabil. Un bărbat Scorpion își dorește o femeie fidelă și concentrată pe partenerul său, dar o femeie Leu nu este. Gândurile ei se învârt în jurul succesului personal și al unui grup mare de prieteni. Prin urmare, va stârni întotdeauna gelozia în bărbatul Scorpion. Femeia Leu este extrem de creativă și atrage adesea atenția unui bărbat Scorpion. La început, el va fi impresionat de comportamentul ei, dar asta nu va dura mult. În curând se va dovedi că abordarea ei față de viață este atât de diferită încât este imposibil să o accepti. Bărbatul Scorpion va blestema pentru că a pierdut atât de mult timp. Natura generoasă a femeii Leu înseamnă că deseori caută oameni care să îi ajute într-un fel. Este o persoană generoasă și poate fi adesea contată cu probleme serioase. Din păcate, de cele mai multe ori își oferă ajutorul doar pentru a obține admirație de la ceilalți. Dacă își va încerca trucurile pe bărbatul Scorpion, va fi dezamăgită. Acesta nu este un om care poate fi atât de ușor de convins. Există un singur lucru care poate conecta o femeie Leu și un bărbat Scorpion. Este sex. Amândoi sunt extrem de pasionați, iar nișele se potrivesc perfect. Cu siguranță vor petrece mult timp în dragoste. Bărbatul Leu și femeia Scorpion. Bărbatului Leu și femeia Scorpion le place să se distreze. Nu e de mirare că se ciocnesc atât de ușor la o petrecere, într-un pub sau în timpul unui eveniment interesant. Ai putea spune că acești doi se atrag reciproc ca doi magneți. Din păcate, aceasta este o relație mai degrabă pentru o noapte decât pentru o viață. Femeia Scorpion, cu siguranță, nu-l va considera pe bărbatul Leu drept partenerul ei de vis. El nu este suficient de constant în sentimente și devotat miresei sale. Este adevărat că personalitatea sa este impresionantă, dar nu este suficient ca femeia Scorpion să înceapă să construiască ceva permanent. În plus, bărbatul Leu caută anumite trăsături specifice la femei, cele care îi satisfac nevoile personale. Este vorba despre admirație fără margini și numeroase complimente. Femeia Scorpion nu poate da asta nimănui, cel puțin până când cineva o merită. Este demn de remarcat faptul că femeia Scorpion își dorește să fie persoana dominantă în relație și este extrem de posesivă.
Îi place să controleze cele mai multe lucruri din viața ei, dar bărbatul leu continuă să alunece de ea. Deci, cel mai probabil, dragostea va arde într-o scurtă explozie de pasiune, după care fiecare va merge pe drumul său. Natura leului atrage scorpionul și îl ajută să scoată la iveală tot ce este mai bun. Viața intimă a cuplului este intensă și distractivă, dar liberă de numeroasele tensiuni care se acumulează în cuplurile formate din alte semne zodiacale. Leul și Scorpionul au o chimie incredibil de puternică, care s-ar putea dovedi a fi suficientă pentru a-și susține pasiunea pe tot parcursul vieții, cel puțin în unele cazuri. Toate manipulările și înșelăciunile sunt mortale pentru acest cuplu. Dacă Leul și Scorpionul pot face față problemelor în mod deschis, pot supraviețui. Dacă păstrează ceva secret de ei înșiși, mai devreme sau mai târziu, relația lor se va despărți. Punctele forte ale relației: pasiunea și creativitatea incredibilă îl conduc pe Leu și Scorpion, făcându-i un cuplu extrem de interesant. Amândoi sunt pasionați și capabili să facă dragoste timp de ore lungi, fără a uita de alte sfere ale vieții. Puncte slabe ale relației: ambii sunt răzbunători, astfel încât pot începe cu ușurință să se lupte între ei, din orice motiv. Un lucru banal este suficient pentru ca cineva să fie jignit. Dacă nu se ajunge la un acord, relația se poate termina foarte turbulent. Oportunități de relaționare: atât Leul cât și Scorpionul au ambiții mari. Deci, dacă își armonizează bine dorințele, pot realiza lucruri cu adevărat uimitoare. Amenințările de relație: pasiunea, care este adesea un atu, se poate dovedi de asemenea o amenințare imensă pentru cuplu, căci dacă Leul și Scorpionul nu își găsesc obiective comune în viață, vor începe să se îndepărteze rapid. Fiecare dintre ei se va strădui să-și facă visele să devină realitate, în timp ce uită de partenerul lor.